Și la al treilea episod din Yes Boy. Aici ghicit. Ia uitați câte telefoane am eu aici. Yes, în caz că nu știați, este 11 noaptea. Și eu mâine trebuie să mă duc la școală că nu am învățat nimic pe roate pe mate. Face din nou poză cu strâmbătorul. Ia, hai să încercăm. Nu? Mă, pe filmare parcă nu sunt cu mine sau eu. Și mâine vom face un episod din Geamă vs. Geamă. Mâine sau poimâine. Și vom juca un episod din Geamă vs. Geamă. Cel puțin așa se joacă. Nu uitați să dați like pentru 2 minute. Da, nu uitați să dați like pentru 2 minute. De scurt video. Ne facem Geamul vs. Geamul în 7 secunde. Eu contra Cristi. Ca acum face duș. Ne culcăm și ne pregătim pentru școală. Vă pup, pa, pa!